Atunci, pe capul de mare. Pătrece-mă. Ne filmezi? Ne filmezi? Haide, pe mami, pe mami. Da, mama. Mami. Da, mami. Da, mami. Da, mami. Opa. Așa că ne vine capa cu capa. Hai, facem caca. Zic caca. Zic caca. E tati, zic, facem caca. Spune, fac caca. Zi, mama. Caca. Caca. Face caca, așa. Face caca. Caca. Caca, mama, nu cata. Caca. Zi, a. Caca. Zi, a. Cum face? Caca. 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 Gata? Adică ai terminat? Gata? Asta vrei să spui? Gata? Nu e gata, mami. Nu e